Salutare dragilor, ce mai faceți? Sper că sunteți bine. Avem o recomandare astăzi mai deosebită față de cele pe care le-am făcut până acum, pentru că avem o regiune aparte, vorbim de Moldova și eu aș vrea să vă recomand o busuioacă de bohotin ca și soi de strugure, da? De la domeniile Averești. Ia uitați ce sticlă frumoasă, foarte reprezentativ așa, servită la o temperatură optimă. Prezentarea este foarte frumoasă, eticheta este aparte, este DOC, CMD, huș de origine controlată, cules la maturitate deplină, huș. Avem undeva la 12 volumul de alcool și aș dori să vedem ce regăsim în sticlă. Am degustat acum ceva timp genul acesta și gama aceasta de vinuri, da? De soi de strugure, ca și busuioacă de bohotin, și aș vrea să știu cum a evoluat și ce se întâmplă, pentru că știu că sunt într-o continuă expansiune. Crama are o dezvoltare continuă și întotdeauna sunt acolo și fac lucruri frumoase. Haideți să vedem ce regăsim. Domeniile Averești, cramă înființată în anul 1874, undeva la 650 de hectare de viță de vie, o cramă cu un nume sonor frumos, o cramă care are foarte multe vinuri și soiuri de strugure reprezentative zonei de unde provine, da? Moldova. Vorbind despre acest vin, îmi place foarte mult prezentarea, așa cum am mai spus. Este o sticlă aparte, o sticlă care are un vin deosebit și un soi de strugure autohton, să spun așa. Busuioacă de bohotin, un soi de strugure înrodit cu tămâiasă românească, un soi de strugure care are și pulpa și pielița roze, da? Este foarte, foarte important acest lucru. Haideți să vedem ce regăsim. Bun, temperatura optimă de servire undeva la 6-8 grade Celsius. Mă gândeam la ceva, că aș dori să vă spun și faptul că este o busuioacă de bohotin vinificată în demi-dulce. Exact. Este vinificată în demi-dulce. Avem busuioacă de bohotin vinificată la momentul actual și în dulce și în sec. Foarte aparte. Vă recomand să le încercați. Printr-o analiză organoleptică, da, ca și culoare, avem un roze pal, destul de plăcut ochiului. Cred că nici în Provence nu pot face genul acesta de culoare. Are soiul de strugure, da, o tipicitate aparte și o textură frumoasă. Haideți să-l mirosim. Un prim nas, bineînțeles, busuioacă de bohotin, expresiv, un cel de-al doilea nas. Foarte plăcut, arome de fructe bine coapte. Destul de pronunțat nasal, este exact ca un buchet de flori, da? Și are și ceva petale de trandafir. Foarte, foarte frumos, foarte plăcut. Haideți să-l și degustăm. O aciditate destul de ridicată, salivează gura. Microclimatul de unde provine este aparte. Tot ceea ce înseamnă soiul acesta de strugure are unicitatea sa. Eu întotdeauna am fost fascinat de busuioaca de bohotin ca și soi de strugure, bine, împreună cu celelalte soiuri de strugure pe care le avem noi autohtone, da? Cu siguranță busuioaca de bohotin are locul ei la masă întotdeauna, fără nicio discuție. Busuioaca de bohotin care o putem asocia cu ușurință preparatelor desert, genul acesta vinificat în demi-dulce. Aromele pe care le regăsim la momentul actual
sunt de miere, fructe foarte bine coapte, pară coaptă, pară aceea zemoasă și coaptă. Are și un postgust destul de plăcut care ți învăluie cavitatea bucală. Nu este dulcele acela necăcios, da? Aciditatea care o are îl potențează foarte bine. Vorbind de asocierea culinară, dacă serviți un desert, cu siguranță puteți pune acest vin pe masă. Eu cred că o plăcintă cu dovleac sau o plăcintă cu mere ar fi perfect ca și echilibru. Sigur, pe masa de sărbători, tot ceea ce înseamnă desertul culinar românesc nu are cum să nu se asocieze, începând cu masa de Paști, terminând cu mesele de Crăciun. Spun mesele pentru că întotdeauna Crăciunul este mai bogat în consistență, să spun așa, ca și produse. Masa de Paște este mai greoaie, bine, și masa de Crăciun poate fi la fel. Avem acolo binecunoscutul porc care este prezent și spune da întotdeauna, nu ne lasă la greu. Eu sper că v-am stârnit curiozitatea, nu ezitați să încercați acest vin. Recomandarea mea fiind aceasta, aș dori să vă mulțumesc și dacă v-a plăcut, ne bucurăm și urechile. Nu uitați, dacă v-a plăcut, butonul de like, share și subscribe. Aveți grijă de voi!